Ceea ce urmează să vă spun vă poate afecta emoțional și mental. Ca să înțelegeți ce este și ce face educația, trebuie să faceți un salt mental în altă dimensiune. Cei mai mulți nu vor putea sau nu vor vrea să înțeleagă. Se vor grăbi să vă explice cu argumente logice de ce noul sistem de educație este o prostie. Vor fi vehemenți și foarte logici, numai că logica lor este logica peșterii. Și cum voi ați trăit toată viața în peșteră, totul vi se va părea logic. Ca să înțelegeți educația, trebuie să treceți într-un alt sistem de gândire. Asta înseamnă să uitați tot ce știați despre educație, să uitați toate acele noțiuni fundamentale. Numai așa veți putea face loc unor noțiuni noi, noțiuni încă neclare, încă vagi. Va trebui să faceți un efort să înțelegeți ce este un avion. Un avion, deși voi ați trăit mereu într-o peșteră. Dacă vreți să faceți acest efort, spuneți asta în comentarii. Dacă vreți să schimbați sistemul de educație, urmăriți episodul următor. Un episod despre ce este și ce face sistemul vostru de educație.